Liniile astea par puțin complicate, dar de fapt dacă știi 3 reguli simple, poți citi aproape orice diagramă temporală. O schemă electrică obișnuită ne arată cum sunt conectate componentele. O diagramă temporală ne arată altceva. Ne arată ce se întâmplă cu diferite semnale în timp. Și avem două direcții importante. Pe orizontal avem timpul. Timpul curge întotdeauna de la stânga la dreapta. Cu cât mergem mai mult spre dreapta, cu atât suntem mai târziu în secvență. Pe verticală avem diferitele semnale pe care vrem să le urmărim. Ce înseamnă, de exemplu, sus și jos? Vedeți că se duce linia asta, vine sus, după aia la un moment dat vine jos. Linia este inițial jos. În acest moment intrarea este off, adică inactivă. Da? În momentul acesta, intrarea devine activă. Linia urcă. Da? Din acest moment spunem că intrarea este on. Mai târziu, intrarea revine jos. Asta înseamnă că intrarea devine din nou off. În funcție de documentație putem întâlni și 0, 1, false, true, low, high și așa mai departe. Ideea este aceeași. Cea mai importantă regulă. Acum adăugăm și ieșirea. Și aici apare probabil cea mai importantă regulă atunci când citim o diagramă temporală. Nu ne uităm doar de la stânga la dreapta. Trebuie să comparăm și semnalele pe verticală. Alegem un anumit moment în timp și ne întrebăm ce face input în momentul acela, ce face output. Dacă avem 5 semnale, facem exact același lucru cu toate 5. Practic, putem să ne imaginăm că deplasăm o linie verticală de la stânga spre dreapta și urmărim ce se întâmplă în fiecare moment. Dacă înțelegeți ideea asta, deja puteți citi o mare parte dintre diagramele temporale pe care o să le întâlniți. Hai să trecem la primul releu temporizat, on delay. Probabil asta este cea mai cunoscută funcție. Avem două semnale. Primul este input voltage, al doilea este relay contacts, output. Vedeți că în starea inițială este off, da? Linia este jos. În momentul acesta, acum, aplicăm tensiune la intrare. Dacă observați ceva, contactele releului nu comută imediat. Deci ne uităm la relay contacts, da? Deci contactele nu comută. În momentul în care apare intrarea, începe măsurarea timpului. După cum vedeți, este săgeata asta cu time. Deci el începe să numere. Să presupunem că releul este reglat la 5 secunde. Avem 1, 2, 3, 4, 5. Abia acum contactul releului comută. Deci, de aici vine și numele, on delay. Întârziem trecerea ieșirii în starea on. Un lucru important. On delay nu înseamnă că releul rămâne pornit timp de 5 secunde. Înseamnă că așteptăm 5 secunde înainte să-l pornim. Da? Asta e o confuzie destul de frecventă. Mergem mai departe pe această diagramă și acum apare ceva interesant. Aplicăm intrarea, timerul începe 1, 2 și intrarea dispare. Dar noi aveam timpul setat la 5 secunde. Ce observați în diagramă? Ieșirea nu mai ajunge on. De ce? Păi pentru că temporizarea nu s-a terminat. Cu alte cuvinte, condiția trebuie să existe suficient timp pentru ca temporizatorul să termine numărătoarea. Asta explică și simbolul mai mic decât time. Deci, pe care îl putem întâlni în astfel de diagrame. Impulsul, deci, a fost mai scurt decât timpul setat. Și mai departe pe diagramă avem iarăși on, trec 5 secunde, se oprește. Și așa mai departe. Dacă se ia tensiunea pe input, iarăși se aplică on, 5 secunde, mai departe și tot așa. Deci, să spunem că am înțeles, da? Acum hai să trecem la să facem exact opusul, off delay. Deci, off delay este întârziere la oprire. Aplicăm semnalul de intrare
Ce face ieșirea? Comută imediat. Nu avem întârziere la pornire. Dar acum eliminăm semnalul de intrare, intrarea devine off, contactul însă rămâne on. Acum începe temporizarea. Să spunem din nou că avem 5 secunde, da? 1, 2, 3, 4, 5 și abia după cele 5 secunde contactul revine în starea inițială. De aceea on delay întârzie pornirea, off delay întârzie oprirea. Dacă rețineți doar propoziția asta, deja puteți diferenția foarte ușor cele două funcții. Dar ce se întâmplă dacă intrarea revine? Uitați-vă acum la această situație. Da? Intrarea dispare, off delay începe să măsoare timpul, dar înainte să termine iar, să spunem că a trecut doar 3 secunde și nu 5 la cât era setat, intrarea revine. În această situație, pentru funcția prezentă aici, ieșirea nu apucă să se dezactiveze. Asta înseamnă că temporizarea este resetată. Asta ne arată ceva foarte important. O diagramă temporală nu trebuie citită doar în situația perfectă. Producătorul ne arată deseori și ce se întâmplă dacă semnalul se schimbă înainte de terminarea temporizării. Iarăși mai departe, după cum vedeți, dacă aplicăm un input voltage de scurtă durată, nu contează, el tot numără, își petrece timpul care este setat, 5 secunde și așa mai departe. Trecem la releul de timp cu interval. Aici lucrurile devin puțin diferite. Aplicând tensiunea, în același moment contactul releului devine activ, dar simultan începe și temporizarea. După expirarea timpului setat, contactul se dezactivează și observați partea interesantă, alimentarea este încă prezentă. Deci alimentarea poate continua 10 secunde, 1 minut sau o oră, ieșirea a fost activă numai pentru timpul stabilit. De exemplu, alimentarea apare, ieșirea pornește imediat, rămâne activă 5 secunde, după care se oprește. Pentru un nou ciclu, în cazul funcției prezentate, alimentarea trebuie eliminată și apoi reaplicată, dacă vrem să resetăm acest interval. Iar mai departe avem, vedeți că de fiecare dată când aplicăm intrarea, se schimbă și starea contacților. Da? El începe să numere. Chiar dacă numără 5 secunde sau mai puțin, de fiecare dată el se resetează. Hai să trecem acum la one shot, da? Un singur impuls. Numele ne dă deja un indiciu, deci primim un semnal de declanșare și obținem un impuls temporizat la ieșire. Avem un impuls foarte scurt la intrare, dar contactul releului rămâne activ pentru timpul setat. Deci impulsul de intrare poate fi scurt, dar ieșirea are o durată stabilită de temporizator. Dacă timpul este setat la 5 secunde, deci primesc triggerul, ieșirea pornește. După 5 secunde se oprește. Foarte important este să nu confundăm această funcție cu interval. Diagramele pot părea asemănătoare, dar condiția de declanșare și resetare contează. De aceea ne uităm întotdeauna la ce reprezintă prima linie. Supply voltage sau input voltage. Nu presupunem că sunt același lucru. Dar mai departe în diagramă vedem că avem input voltage, s-a decuplat input voltage, el nu a apucat să termine de numărat, se aplică iar input voltage și se resetează, deci el tot numără în continuare. Acum ajungem la o funcție foarte ușor de recunoscut vizual. Flasher. Aplicăm alimentarea, dar ieșirea face on-off, on-off, on-off. Practic obținem un semnal intermitent. Un exemplu foarte simplu ar putea fi o lampă de semnalizare. Da? Se aprinde, se stinge, se aprinde, se stinge. Da? Și ciclul continuă atâta timp cât condiția necesară funcției este prezentă. În exemplul ăsta, timpul on și timpul off sunt egale.
În acest caz, releul este venit presetat. Dar ca să avem condiția asta de la releu să fie on-off, on-off, deci întotdeauna ce trebuie să avem noi? Întotdeauna trebuie să avem prezent supply voltage, da? Intrarea trebuie să fie mereu. Dacă vă uitați mai încolo pe diagrama asta temporală, după ce a căzut intrarea, el nu mai numără. Repeat cycle. Și acum îmi pare întrebarea. Dar dacă vreau timp diferit, de exemplu 3 secunde on și 10 secunde off, pentru asta putem întâlni funcția repeat cycle. Da? Sunt niște relee de timp care le poți regla timpul 1 și timpul 2, adică timpul de on și timpul de off. Uitați-vă la diagramă, nu mai avem un singur time. Da? Avem time 1 și time 2 pe output. Time 1 poate fi timpul cât ieșirea este activă, time 2 poate fi timpul cât ieșirea este dezactivată. După aceea ciclul începe din nou. Time 1, 2, 1, 2 și tot așa. Dar aici trebuie să avem grijă. Deci, în funcție de releu, ciclul poate începe cu on sau poate începe cu off. Nu ghicim. Ne uităm la diagrama temporală a producătorului. Și exact de asta facem filmul ăsta. Când aplicăm tensiunea la intrare, începe timpul 1, care este pe on. Acum că știm să citim o diagramă temporală, hai să luăm ceva mult mai apropiat de automatizările industriale. Pornirea astea triunghi. Avem 3 linii. Deci prima este supply voltage, a doua este star contacts și a treia delta contacts. Aplicăm tensiunea. Ce se întâmplă în exact același moment? Ne uităm pe vertical. Contactul star devine activ. Contactul delta este inactiv. Motorul este deci în conexiunea astea. Acum începe set time. Să presupunem că am reglat 5 secunde. Motorul funcționează în stea timp de 5 secunde. Ajungem aici. Ce se întâmplă? La sfârșitul lui set time avem preset time. Star se dezactivează, dar uitați-vă atent. Delta nu intră în același moment. Între cele două avem o perioadă foarte scurtă. Preset time. În această perioadă, star off, delta off. Și abia după această pauză, delta devine on. De ce există pauza asta dintre stea și triunghi? Pauza asta este extrem de importantă. Nu vrem ca contactorul star și contactorul delta, stea și triunghi, să fie închise simultan. Trebuie să îi oferim contactorului de stea timp să deschidă înainte de închiderea contactorului de triunghi. Deci secvența este star on, așteptăm timpul setat, star off, pauză de tranziție, delta on. Și acum vedeți cât de multe informații putem obține doar din 3 linii. Nici măcar nu avem nevoie în acest moment de schema electrică pentru a înțelege secvența de funcționare. Schema electrică ne va spune cum realizăm secvența. Diagrama temporală ne spune când trebuie să se întâmple fiecare lucru. Asta este diferența importantă. Mai departe vedeți că iarăși avem supply voltage, după aia star, dar timpul este mai mic decât set time. Când se oprește, când se ia tensiunea de supply, se oprește secvența. Iar după aceea avem o secvență normală. Hai să vedem dacă a fost clar. Nu vă spun ce funcție este. Uitați-vă puțin pe ecran și lăsați în comentarii ce funcție avem prezentă aici. Data viitoare când vedeți o diagramă temporală ca aceasta, nu încercați să memorați forma fiecărui desen. Începeți întotdeauna cu 3 întrebări. Ce declanșează secvența? Când începe măsurarea timpului? Ce se întâmplă cu ieșirea când timpul expiră? După aceea urmăriți timpul de la stânga spre dreapta, comparați semnalele pe verticală și o diagramă care inițial pare complicată începe să spună o poveste foarte simplă. Da? Ce se întâmplă și când se întâmplă. Dacă acest film v-a fost util, vă puteți abona pentru mai multe explicații despre scheme electrice și automatizări explicate simplu.
până data viitoare rămâneți cu bine. La revedere!